mai rămas un fir de praf de dragoste în mine și aș vrea să dau timpul înapoi cu câțiva ani de zile, să fiu la fel de bun și răbdător ca pe la 14 ani, să n-am gânduri și nevoi și nici dorință pentru bani, acuzat că trăiesc în trecut și nu accept prezentul, înconjurat de șerpi ce-mi vânează testamentul. Îmi doare noaptea și zilele mă dor, mă doare și oglinda plină de praf în dormitor. Dar ăsta sunt, n-am căutare nume, și poate de asta mă gândesc atât de des să nu mai scot albume, să mă opresc să nu mai spun tot ce gândesc și simt.